Mergeți acasă, după cum vedeți pe titlu, este o zi din viața mea, carantină, ziua 1, partea 2. Noi am făcut partea 1, deja am împărțit și era foarte multă lume și nu puteam să țin telefonul, să și bine și să mă uit să mă ating pe cineva. Și am zis să fac până la jumătatea parcului și apoi să fac și partea 2 acasă, dar tot ziua 1. Și cine a văzut partea 1 să ieșiți de la acest vlog, să intrați la partea 1, să dați un like, să veniți aici, să dați iară un like și să uitați la tot videoul și like, subscribe și știți voi, da. Și un coment pe lângă ce mai trebuie, nu? Deci, o să facem recapitulare. Noi ne-am îmbrăcat cu bluza asta. Ne-am îmbrăcat. Ne-am dus cu cățelul la plimbare și intrați să vedeți. Aici în descriere o să fie vlogul și voi va trebui să apăsați. E simplu și să vedeți vlogul și să dați un like. Simplu. Nu? Și da. Foarte mulți medici în perioada asta de COVID-19 și restul au spus că e foarte bine și puțin și vă ajută să nu luați acest corona doar dacă apăsați pe butonul de subscribe la mine. Butonul de subscribe, dacă l-apăsați se face gri, înseamnă că sunteți imuni de corona. Continuăm vlogul. Deci când vin acasă, de obicei mai stau un pic pe Instagram, fac un vlog, deci deja îl fac. Am stat pe Instagram, doar că nu v-am arătat și vouă. Stau pe Instagram, vlog, Instagram, YouTube. Deci, să intrăm pe Instagram. Deci, eu o să pun imaginea acolo într-un colțănuț și o să intru pe Instagram, dar voi nu o să puteți să vedeți ce fac eu pe Instagram, pentru că eu urmăresc foarte multe reclame și ar trebui să fac un fel de reclamă, dar nu sunt plătită. Bun, deci m-am uitat și pe Instagram, acum deja fac vlog și de obicei m-am uitat pe Instagram dacă m-am chef să ies afară la cățel. Mami, vezi că vlogul e pornit, da? Aici e mami cu tati care încearcă să pună niște melodii în box, da? Nu, mami? Da, mami. Ce faci, tati? O să-ți fără de asu. Bine, foarte. Bine. Deci am dat și pe mami și pe tati. E cățelul care s-a trăbăsit foarte ciudată. El nu știu de bună, puvi. Îl iubesc tare mult și n-aș putea să răz niciodată la el. Da. Acum o să intru un pic în casă pentru că e tare soare afară. Și eu, după cum vedeți, sunt deja în tricou. Dar nu. Și colanți. Eu acum va trebui să mă apuc de sport. Pentru că... da. Și să începem.
Dar, mă cheamă mami. E m-aș încătușea cu tine. Melodia la tine! Pentru tine, fac cu diavolul, fac baby, dacă tu vii la asta, te ador. De asta, prin contra noi, nu se stinge niciodată, am mâinile legățită, am mai văzut așa fața, mă încearcă 10 emoții de dar, aș da pe tine, la jos. Nu, mă văd, dar mai mergea, vreau să merg acasă. Aș da pe tine, dar nu pot pe mine, că tu nu ești ca toată vremea. Aș da pe tine, doar pe mine, nu știu este ciune. Ai dat pe mine, dar nu pot pe mine, tu nu te joci, tu vrei să mergi stelele. Știi cum e, nu lași pestele, lasă gata jos, aia sunt dragoste. Inima vorbește numai de tine, ai fost băiatul când ai fost cu mine, ai dat pe mine tot postele. Dar primul rând nu te pestele, ba. Să știți că melodia asta este una din preferatele mele cu Bibi și acum trebuie să intrați, să vă uitați imediat la melodia Fostele, care este în trend. Bine, a fost, dar au căzut jos și... Și pentru mine mai este în trend, pentru că îmi place foarte mult. Și... Toate melodiile două. Toate melodiile lui îmi place, dar asta e specială. Nu? Da. Eu acum fac... Știi ce vlog fac? Și după cum știți toți, astăzi este 1 mai, care facem grătare cu toții. Și voi... Trebuia să fim la mare? Trebuia să fim la mare noi, doar că cum în perioada asta nu se poate, dar promit că când o să treacă perioada asta, o să veniți cu mine la mare voi. Și astăzi să participați la mini grătarul nostru de la blog, pentru că noi suntem la blog. Și o să continuăm un pic mai încolo cu mini grătarul nostru. Și cam atâta. O să fiți voi aici prezenți cu noi, dar asta va trebui să, pentru efortul care se facă pentru voi, va trebui să-mi dați și voi un like și ne vedem un pic mai încolo când o să facem mini petrecerea. Și acum noi o să descărcăm niște melodii. Le-ai descărcat pe toate? Nu mai spun. Deci, să descărcăm, de fapt sunt aici toate. Dacă sunt pe un... Deci... Să descărcăm muzică, o să fiți și voi. Dacă știți o aplicație mai bună decât MP3 Juice, vă rog să mă anunțați, pentru că aplicația asta va trebui să intrăm pe Google ca să descărcăm melodii. Și dacă știți voi o aplicație mai bună, vă rog să mă informați în comentarii. Dă-i la mami. După cum vedeți aici, deja am scris. Da, și de la mami să descarce, da, mami? Nu, descarcă nimica. Și caut eu melodii, zic. Bine, dacă vrei. Și după aia că vrei să descarci și pe Bibi sau pe cine descarci? Mami, melodia asta n-a fost și înainte. Da, dar dacă m-am descărcat pe ASU, au intrat probabil mai multe, știi? Da. Gata? Deci, mami, după ce descarci de ale tale, mă chem să descarc și de ale mele. Da. Noi să continuăm vlogul. Hai. De obicei, apoi, stau și mă uit la televizor, dar nu o să mă la televizor.
pentru că am chef și am chef să fac un QR cu voi. Haideți. Deci aici am telefonul. Un alt telefon, mă rog. Telefon care fac tot vlogul pe el, mă rog. Care scrie. Prima întrebare la QR. Întrebarea asta e stupidă, după cum știți. Am 11 ani. Și o să mai zic o dată, am 11 ani, de bune. Întreabă Madalina MD730. Ai tatuaje? Nu am, pentru că am 11 ani. Da. Să continuăm. Aleluia. Întrebarea 2 este de la cine? Oare de la cine? De la cine? Nu scrie aici numele, deci mă rog. Nu știu dacă fata sau băiată îmi spune să urmăriți-o. Nu știu cum o cheamă. Pentru că aici scrie un nume foarte bizar. Ceva genul... Asta. Deci am găsit numele și o cheamă 570 Cat Love. Așa. Așa, mă punem aici. Așa. Un QR, numărul 2 de la Cat Love, mă rog. Ai tatuaje, nu am, pentru că am 11 ani. Aici vedeți unicornul, unicorn. Și aici vedeți Parisul, unicorn, Paris. Mă rog, deci. Am trei întrebări de la Sofia 3. De ce toți mă adresați? Ai tatuaje? Nu am. Bine, ok, să fim și sinceri. Poate, uneori când mai au gume din ele care au tatuaje înăuntru, dar sunt false și le lipesc. Pentru că, nu știu, îmi place să le extrag de piele. Aoleu, ce bine mă simt, mă rog. Atât, da. O să închei acest vlog pentru că majoritatea îmi scrie ai tatuaje. Eu nu am tatuaje. Sunt 5 întrebări care nu se referă la tatuaje. Dar te prostesc. Aceste sunt de pe live. I vlog. Și da, am vlog pentru că subscribe și like. Vă înțeleg dacă nu-mi dați like pentru că acest video a fost super plictisitor.